bancul. Deci primul. Deci era un cal care mergea pe un câmp, știi, și mânca iarbă. Și la un moment dat a înghițit-o lăcustă. Și acum lăcusta dinăuntru din cal a început să strice. Băi, caule, băi, dă-mă drumul de aici, bă, dă-mă drumul de aici. Dar n-a mai avut cine să-i dea drumul, că calul plecase. Ce-a fost asta, mă? Ăsta e banc. Fiți atenți aici, fiți atenți. Deci o furnică trecea pe sub un elefant. Și exact când trecea pe acolo, elefantul s-a bălegat pe aia. Îți dai seama, balegă de elefant, 10 kg de ăla. Mai peste 10 20 de kilograme, ce, da, că e elefant, vorba e mare. Cred că are 30-35 Da. de kg o balegă de elefant ca pop. 35, mă, lasă-mă, mă, să zic poanta, după 2 ore. Mă, dacă e elefant Ia mare sau uite, elefant... mă omoară, stai, mă, lasă-mă, mă, să zic și eu. După 2 ore este furnica și zice, m-a nimerit fix în ochi, știi? Că ea... Cum adică, mă, măi?